Un nou an școlar, dar cu probleme vechi. Vorbim despre școlile cu predarea în limba română din stânga Nistrului, care rămân, potrivit asociației Promolex, fără sedii și cu elevi închisuiți în clase improvizate. Despre aceste neajunsuri vorbesc și directorii instituțiilor de învățământ vizate. În anul ăsta începe să crească numărul de copii în clase și, în rezultat, acele clase care cândva au fost divizate în două țări, acum nu mai sunt încăpătoare pentru elevi. Dacă circulă din Slobozia, noi avem distanță și mai mare copiilor care din Nistrov, din Corotna, care 40 de kilometri într-o direcție, dar autobusul nostru nu are posibilitate să circule la astfel de distanțe. Asociația Promolex a menționat într-o postare pe o rețea de socializare că școlile din regiunea transnistreană continuă să se confrunte cu numeroase presiuni și intimidări din partea așa numitei administrației de la Tiraspol. Potrivit experților, doar executarea celor trei hotărâri CEDO în favoarea elevilor și profesorilor din aceste școli poate schimba situația în bine. Odată ce hotărârile Curții Europene vor fi executate, se vor opri problemele cu privire la încălcarea dreptului educație, iar acestor abuzuri nu vor mai fi actuale. Pentru că odată cu executarea acestor hotărâri, școlile vor funcționa într-un regim normal, firesc. Vicepremierul pentru reintegrare, Vlad Culminski, a declarat în cadrul emisiunii în centrul atenției de la Publica TV că subiectul va fi discutat cu pretinsele autorități de la Tiraspol. Eu очень надеюсь, что как бы вот этот вопрос будет вне политики. Эти школы получают, могут, значит, получать методические материалы, образовательный материал. Для них была снижена арендная ставка, то есть они начали функционировать более-менее в спокойном, штатном образовательном режиме. Все еще стоит на повестке дня серьезный вопрос по поводу условий, в которых проводится обучение. Проблема школилор cu predarea în limba română din stânga Nistrului e persistă din anul 2004, când elevii, părinții, dar și profesorii au început să fie hărțuiți de regimul nerecunoscut de la Tiraspol. În regiunea transnistreană activează 8 școli cu predarea în limba română.